Bună copii! Astăzi o să vă arăt cum se face un slime foarte frumos. Asta este slime-ul meu. El era gri și pentru că l-am luat de o săptămână, de la 5 săptămâni, l-am lăsat și s-a făcut de gri. Și puteți să-l faceți ce culoare vreți dumneavoastră. Nu știu dacă s-a postat. Eu am făcut o poză, dar acum iar eu o fac ca să vedeți dacă s-a postat. Dar nu știu dacă s-a postat, pentru că el se stinge și așa. Așa, prieteni, eu l-am făcut cu colorant alimentar. M-am făcut pe mâini, uitați. Nu se vede prea bine, dar se vede un pic acolo. Uitați, m-am făcut și aici. Cu roșu, pentru că nu aveam altă culoare în casă. Și am făcut cu roșu, copii. Așa, prieteni, adică am făcut cu roșu. El este făcut din colorant alimentar. Îl puneți într-un bol ca să nu se murdărească pe jos și după aceea îl puneți colorant alimentar și după aceea îl puneți așa în colorantul alimentar. Dacă doriți, puteți să puneți așa într-un ceva ca să nu se murdărească. Îl faceți așa și vă puneți colorantul alimentar în el. Da, și eu am făcut, cum am zis așa ultima oară, așa am făcut, copii. Și dacă v-a plăcut acest video, puneți un like și abonați-vă la canalul meu. Că mi-a venit în minte și dacă vreți să mă vedeți pe mine și cu slime-urile mele și cu prietenii mei pe care mâine o să fac nu știu dacă o să fac, dar sper să fac un video cu prietenii mei cei mai buni. Sper să fac. Deci, nu știu, pentru că... Știi, uitați, deci s-a făcut o culoare foarte frumoasă. În realitate este mai frumoasă și este ca sângele. E ca sângele, copii. Deci este foarte frumoasă culoarea, dar la cameră nu se vede prea bine. Dacă îmi pun aici pe partea aceasta, uitați, poate se vede, nu știu, pe aici. Uitați, este culoarea aceasta pe care fuge. Uitați, vedeți? Este culoarea chiar aceasta de aici. Și este foarte frumoasă, copii. Și clar, când mi-a venit din simț, eu am 4 caractere. Am încercat să-i bag într-o casă, amândoi. Deci eu am doi băieți și 2 fete. Deci eu i-am mutat pe un băiat cu o fată într-o casă, un băiat cu o fată într-o casă și încerc să-i fac știți voi, ca să îi mărit și după aceea să facă copii și așa ceva, copii. Și după aceea o să avem grijă și o să facem o familie mai mare. Și sper să mai fac caractere multe în Sims 4. Așa, copii, pentru astăzi era atâta. Dacă v-a plăcut videoul ăsta, puneți un like și dacă vreți să mă vedeți pe mine și pe prietenii mei și cu slime-urile mele, abonați-vă la canalul meu și dacă mai vreți să vedeți slime-urile mele pe care le mai am, uitați-vă jos și aștept multe like-uri de la voi. Vă iubesc! Pa!